Salutare, eu sunt Brutalist și bine ați venit la noua mea serie. Astăzi o să ne jucăm noul nostru joc, se numește Anonym Orange și pe care puteți să vi descărcați gratuit dacă puteți să descărcați gratuit de pe Google sau de pe Aptoide. Dar dacă intrați pe Aptoide, nu o să... Ce naiba? Stați puțin că... Așteptați. Acum aici e meniul nostru principal, dacă puteți să jucăm pe Classic, totuși, fiindcă jocul acesta a fost lansat în anul 2014, după filmulețele sale cu Anonym Orange și-a creat o fel de aplicație. Și acum tot ce trebuie să facem, trebuie să aruncăm niște fructe în ei. Ce tare este că când te arunci cu fructe în ei, este super tare să arunci cu ceva în el. Și uite așa trebuie să faci. Trebuie să pui... trebuie să introduci niște fructe în automat. Adică nu în automat, în blenderul ca să facă din ei suc de fructe. Acest joc a fost lansat anul trecut, adică 2 ani. Jocul și să vreau să vi-l arăt vouă dacă vă sunteți interesat de acest joc și dacă vreți să vă jucați gen de joc din ăsta. Eu am făcut deja serie de Shadow Fight 2. Nu mai puteam să mai facem ultima serie de Shadow Fight 2, că nu mai aveam spațiu, așa că o să vă arăt o serie asta de Anonym Orange. Cât este când tragi sus. Mă. Și acum hai să... se pare că nu mai am timp și așa că s-a terminat. Game over? Fuck you! I could do better than that, and I don't have hands. Mam, hai să mai dăm încă o dată. Ready? Set? Go! Nu uitați, dacă vă faceți această serie, ne putem să ne jucăm serii noi de jocuri. Și apoi putem o să facem fiecare câte un episod. Și noi o să ne jucăm cu Anonym Orange și noi o să ne mai batem pe ăștia. Hai că acum încă mai am câteva secunde. Gata, am ajuns la 2. Stai că am ajuns la măr, adică la roșie. Acum hai să lovim să dăm un blender și apoi o să vedem ce mai putem să mai facem. Deci nu uitați, dacă vă place acest joc și vreți să ne jucăm alte serii, nu uitați, la 100 de like-uri putem să ne facem următoarea serie și apoi putem să ne jucăm. Deci jocul ăsta puteți să vi descărcați gratuit dacă intrați pe Magazine Play și dacă vreți puteți să
Please leave me alone. Noua versiune, upgrade de versiune full, asta e o versiune full de ăsta, dar hai să ne jucăm cu baloane. În acest challenge trebuie să rămânim niște baloane care sunt selecțio, ori dacă nu îs fructe care se atârnă sau niște compense pe care nu se ne dă nouă. Dar noi o să-i dăm un fraierii ăștia. Hai că nu vezi aici. Da. Hai. Ce tare este când arunci cu săruțe sau din astea, parcă să nu cu săruță ninja. Hai să dau mai mult, dar nu am făcut mai repede treaba. Hai mai dai un... Hai mă, robește, bă, nu... Se pare că n-am reușit niciuna să robesc. Văd câteva baloane și acum o să-i lovim. Că am lovit pe ăștia. Și nu uitați, dacă placeți această serie și mai vreți să mai facem altele, nu uitați, dacă nu o să ne jucăm în fiecare, o să facem câteva serii cu noi jocuri și noi o să vă aștept ce părerile voastre dacă vreți să mai facem o serie. În plus am dezinstat Shadowfire că am terminat tot jocul și am uitat să vă fac ultima serie cum să vă bateți cu titan, dar nu contează, am completat jocul și dacă mai vreți să ne jucăm și alte mini-jocuri sau niște serii de jocuri care puteți să mi dați sau puteți să mi recomandați. Să bat pixul, când dau cu astea, să parcă... Și acesta este episodul de azi, sper că v-a plăcut, sau cum să spun, sper că v-a plăcut și nu uitați dacă mai vreți să mai facem alte serii de jocuri, gen de jocuri din astea, nu uitați să vă abonați la canalul meu și la 1000 de like-uri, adică 100 de like-uri, o să mai facem următoarea serie o să facem o serie întreagă de jocuri acesta. Sper că v-a plăcut, nu uitați, eu sunt Gamer Lona, brutalistul și ne vedem data viitoare. La revedere!